Unele seri nu sunt doar întâlniri, ci adevărate sărbători ale spiritului. Așa a fost și lansarea romanului Ultimul manuscris, un eveniment care a adunat la oaltă oameni frumoși, iubitori de carte și prieteni ai literaturii. Protagonistul serii a fost Vladimir Mănăscurtă, tânărul scriitor trochean care, cu talent și perseverență, își crește un drum luminos în lumea literară. Sala a fost plină de emoție și respect pentru acest nume care, cu fiecare pagină scrisă, devine un simbol al comunității drochienilor. Evenimentul a fost organizat de Direcția Cultură Drochia în colaborare cu Biblioteca Publică Iulian Filip, iar moderarea a fost încredințată Cristinei Țurcanu, care a condus cu eleganță această întâlnire de suflet. Iar lectura ne este oferită, bineînțeles, de autorul celor mai multe romane deja lansate. Este membru al Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova, autorul romanului de astăzi, Ultimul manuscris, un roman psihologic. Și cel mai important este trocheanul nostru, Vladimir Mănăscurtă. Cred că un scriitor, în primul rând, trebuie să fie un observator bun, ca să observe oamenii din jur, ca atunci când creăm personajele să fie realistice, ca mult să ne regăsim în ele, să avem unele tangențe sau, să spun, asocieri, ca atunci când citim o carte. Da, este o ficțiune literară, dar totuși sunt lucruri în care ne putem regăsi. Printre cei prezenți s-a numărat președintele raionului Drochia, Vasile Cemortan, primara orașului Nina Cereteu, oameni de cultură, prieteni apropiați, dar și familia scriitorului. Într-un timp foarte scurt ești și în Uniunea Scriitorilor. Asta este un fapt încurajator pentru mai mulți și eu aș vrea ca să-ți urez succes în continuare și desigur că să fie exemplu pentru toți tinerii din țară și din raionul Drochia. Acest eveniment nu putea să adune altă lume aici decât cea iubitoare de carte, iubitoare să citească, iubitoare de tot ce este frumos și, desigur, familia, prietenii autorului. De asemenea, a fost prezentă profesoara de limba română a autorului, care a citit cartea și a venit cu o recenzie frumoasă. În aer s-a simțit căldura unui eveniment autentic, s-au împărțit autografe cu zâmbete și priviri recunoscătoare, s-a ciocnit un pahar de vin bun în cinstea succesului, iar acordurile muzicii de calitate au desăvârșit tabloul unei serii memorabile. Ultimul manuscris este o dovadă că talentul susținut de muncă și pasiune deschide drumuri și unește oameni, iar Vladimir Mănăscurtă demonstrează că literatura are viitor și că la Drochia scriitorii își scriu poveștile cu lumină. Un eveniment care se înscrie perfect în cadrul campaniei naționale Scriitorul la el acasă, din cadrul programului național Lectura Central. Aș vrea să-l felicităm pe Vladimir pentru această realizare remarcabilă, să-i dorim multă sănătate, inspirație nesfârșită și cât mai multe manuscrise transformate în cărți care să atingă inimile celor ce le citesc. Încă mai sunt vii în sufletele noastre acele ultime acorduri ale mărțișorului cu dor de acasă și iată ne adunați astăzi aici la un nou mărțișor, de data aceasta un mărțișor literar, adus aici acasă de Vladimir Mănăscurtă. Hai să ne cuprindem atât de mult în vis, de parcă n-are capăt lacrima și lumea. Hai să ne prefacem într-un strop de vin, tu să-mi treci pe suflet rece și cu minte, pe fereastra goală liniștea s-o țin. Tu să-mi întrebi ceva, iar eu să n-am cuvinte.